Dragi prieteni, vom discuta o problemă foarte interesantă, o chestiune foarte importantă care pe toți ne doare în borta curului. Problema pe care noi o să discutăm în ziua de astăzi este beșâna. Ați observat vreodată că atunci când vă beșâți sub apă, beșâna are alt miros decât beșâna pe care nu o beșâți sub apă. E ca eu, de exemplu, ieri m-am umflat de fasule și m-am beșit ca jita toată ziua. Toată ziua am umplut casa cu gaz, metan și sulf. Și se poate de făcut atunci când ai tare multe beșâni. Deși anumiți oameni se beșesc mai mulți, dar alții se beșesc mai puțini. Deși unii fac mai multe glume despre beșâni și deși alții nu fac glume despre beșâni. Aici sunt niște probleme de bază a filosofiei moderne. S-au dus foarte multe războaie în tema asta. E prea goană asta, e minciună, blea, ia vină coașă. Și vorbește despre beșâni, hai mergem despre căcat să grăim. Căcatul iese din borta curului, ștică în toaletă, în unitaz. Așa că nu mai mânca la căcat. Vorbim despre beșâni, despre căcat, hai să grăim. Nu-i, bratva, e și căcat, hai să grăim despre chișăt. Chișătul nu e nici beșână și nici căcat, e chișăt. Îl scoți pula și îți vergi chișătul sau în unitaz, sau unde vrei tu, să te chiși pe marginea căsei, sau pe la copac, printre niște de astea, plante vseche. Ce zici? Ei, nu știu, chiși scași borăși. Haideți borală, mai gândesc grăim. Borala e un lucru foarte bun. Atunci când ne împeridosnim de la vodeară sau de la coniac prea mult sau de la crepleac prea mult sau de la gin, băut ca jita, ca animala, fără zacuscă, blea, ca o scroafă împuțită, blea, care toarnă întrânsa și nu mai înțelege și ce-ți da masei cu dânsul, așa el borăște într-o bună zi. Borala are o formă consistentă, de obicei conține și și-a fost mâncat câteva ceasuri mai devreme. Diferite mazări, sau bucăți boabe de orez, sau fel de huinea de asta care a fost, cum am zis, mâncată înainte de abia ca jita, ca animala, ca o scrafă, bled, care nu știe limită, bled, fără să leșcă, nahui. Cu alte cuvinte, ca o jită. Dragi prieteni, am discutat deci despre toate cele mai importante substanțe pe care le elimină corpul, în afară de sudoare, bled. Sudoarea iese din subțuori, asudăm în subțuori, între chișoare, ne sudă câteodată între degete, lumea sudă și de multe ori la șafă sau pe tot corpul. Sudoarea nu este de spectaculoasă decât dacă vorbim despre sudoarea care putică de la jită, de la omul și ala care a sudat ca o scroafă, bled, nespalată, la care, bled, să-i dezbați botul, bled, cu chișoarele, bled, să-l trântești jos sau pizdești, să-i dezbați botul, animală, bled, nespalată, nahui. E ca la șala care miroasă, bled, ca la o jită, bled, ca la o animală, bled. E mai periculoasă sudoarea și decât căcatul, și decât chișătul, și decât beșâna, și decât borala chiar de multe ori. Câteodată borala poate e mai importantă decât sudoarea. Dar sudoarea, bled, e galima în pula mea. Pentru că, bled, jitele, bled, la care putea sudoare ca animale care nu se spală, bled, ani, bled, ani de zile, bled, adună, bled, grămădesc, putoare, bled, bled, șap stricată, bled, subțuori. Apoi ca jitele și ele, bled, apoi ei suche, bled. Ați înțeles, nahui? Așa că să țineți minte, tăți și cum. Все, la revedere.